Sunt Ionuț Filip, sunt directorul școlii numărul 119 din sectorul 4 București și este o mare bucurie pentru mine faptul că putem oferi în cadrul acestei școli activități cât mai diversificate copiilor noștri. În școala noastră am acordat o atenție deosebită atât pregătirii fizice cât și intelectuale a elevilor noștri. Unul dintre obiectivele la care ținem în mod deosebit este acela ca acești copii să se poată dezvolta armonios. În vederea îndeplinirii acestor deziderate, avem o bună colaborare cu Clubul Sportiv Sportul Studențesc. În proiectul în care suntem implicați participă atât cadre didactice ale școlii, și anume profesorii Catedrei de Educație Fizică, cât și profesori specialiști din cadrul acestui club sportiv, cu ajutorul cărora obținem rezultate deosebite pentru copiii școlii. Ca să putem enumera din rezultatele respective, ne putem gândi la competițiile sportive la care am ocupat locul întâi la nivel de București, cu echipa de basket fete a școlii noastre. Mă numesc Olaru Florin, sunt profesor de educație fizică și sport la școala gimnazială 119. Ne bucurăm să participăm la proiectul Să creștem sănătos prin basket. Scopul proiectului este să atragem copiii către sport, să facem o selecție pentru clubul sportiv Sportul Studențesc, selecție de fete. Fetele sunt foarte entuziasmate de fiecare dată când au antrenament de basket. Venim după o perioadă în care activitatea desfășurată în format online a dus inevitabil către un sedentarism pe care nu ni-l dorim niciunul dintre noi. Tocmai aceste inițiative sunt acelea care le oferă copiilor posibilitatea să fie implicați în activități care le plac și care îi ajută. Stilul de viață sănătos reflectă atât un stil în ceea ce privește alimentația, dar și un stil legat de modul în care facem mișcare. Atâta timp cât mișcarea este organizată, atâta timp cât în urma participării la competițiile sportive se dezvoltă abilități ale copiilor pe care aceștia și le descoperă în timp, pentru noi sunt lucruri pe care ni le dorim și pe care dorim să le realizăm împreună cu partenerii noștri. Părinții, comunitatea locală, noi, cadrele didactice, suntem interesați de modul în care ai noștri copii se dezvoltă. Tot ceea ce facem în școală, facem în vederea îndeplinirii acestor deziderate comune. Noi încercăm să implicăm foarte mult copiii la orele noastre de educație fizică și la antrenamentele de basket. Copiii sunt atrași de jocuri, de sport în general. Cei mai mici, de la clasele pregătitoare până la clasele 5-6, tot sunt încântați să participe la orele de educație fizică și la antrenament sportiv. Vă încurajez pe voi, copii, să faceți mișcare în această perioadă, să profitați de faptul că putem sta afară, putem să ne mișcăm liberi și să avem pentru noi, pentru sănătatea noastră, pentru tonusul nostru rezultate cât mai bune. Așa că urmați-vă visul, faceți mișcare și bucurați-vă de vacanță, dragii mei! Să nu existe în timpul vacanței de vară nicio zi fără mișcare și să se alimenteze sănătos.